Bine v-am regăsit! Astăzi continui această serie de mesaje abordând tema împietririi inimii lui Faraon, o meditație despre voința umană și intervenția arbitrară a lui Dumnezeu. În primele etape ale confruntării dintre Moise și Faraon, Biblia nu ne spune că Dumnezeu ar fi împietrit inima lui Faraon, ci că Faraon însuși a ales să-și împietrească inima. Aceasta este o nuanță importantă care arată că la început Faraon a acționat din propria voință și nu sub influența directă a lui Dumnezeu. Primul caz de împietrire a inimii lui Faraon apare în Exod 7, cu 13 la 14, imediat după ce Aaron și Moise fac semnul prefacerii toiagului în șarpe. Textul biblic afirmă: inima lui Faraon s-a împietrit și n-a ascultat de ei, după cum spusese Domnul. Este important de remarcat că în această relatare se menționează doar că inima lui Faraon s-a împietrit, fără a sugera vreo intervenție divină directă. Așadar, decizia de a nu asculta de Moise și Aaron vine dintr-o hotărâre personală a lui Faraon. Un al doilea exemplu apare în Exod 7 cu 22 la 23, după ce Moise transformă apa Nilului în sânge. Aici se spune: dar vrăjitorii Egiptului au făcut și ei la fel cu vrăjitoriile lor. Inima lui Faraon s-a împietrit și n-a ascultat de Moise și Aaron, după cum spusese Domnul. Din nou, vedem că textul îl descrie pe Faraon ca împietrindu-și inima în mod voluntar, probabil din mândrie sau din dorința de a păstra controlul asupra poporului său și asupra Egiptului. În ambele cazuri, Biblia sugerează clar că Faraon își împietrește inima de bunăvoie. Aceasta arată că, în etapele inițiale ale evenimentelor, Faraon are libertatea de a alege cum să răspundă la cererile lui Moise și la semnele divine. Astfel, Dumnezeu nu îi anulează de la început libertatea de alegere, ci îi permite să acționeze din propria sa voință. Intervenția divină în împietrirea inimii lui Faraon. Pe măsură ce evenimentele se desfășoară, după mai multe refuzuri ale lui Faraon, Biblia ne arată o schimbare în dinamica împietririi inimii sale. Dacă la început Faraon își împietrea inima din proprie inițiativă, ulterior Dumnezeu preia controlul și împietrește el însuși inima lui Faraon pentru a-și împlini planul divin. Această schimbare este marcată clar în textul biblic. În Exod 9 cu 12 la 13 apare prima mențiune clară că Dumnezeu a împietrit inima lui Faraon. Domnul a împietrit inima lui Faraon și Faraon n-a ascultat de Moise și de Aaron, după cum spusese Domnul. Aceasta reprezintă o schimbare față de episoadele anterioare, în care Faraon își împietrea singur inima. Aici vedem că Dumnezeu intervine activ pentru a-și îndeplini planul, întărind ceea ce Faraon deja alesese în mod repetat. Intervenția divină este anunțată încă din Exod 7 cu 3 la 4, când Dumnezeu îi spune lui Moise: eu voi împietri inima lui Faraon și voi înmulți semnele și minunile mele în țara Egiptului. Este important de remarcat faptul că expresia folosită este la viitor, voi împietri, și nu la trecut, ceea ce sugerează că împietrirea inimii lui Faraon va urma unui proces. Aceasta confirmă ideea că Dumnezeu nu împietrește inima lui Faraon de la bun început, ci doar după ce Faraon și-a împietrit inima în mod repetat de bunăvoie. Preștiința lui Dumnezeu și libertatea umană, din această analiză, reiese o relație interesantă între preștiința lui Dumnezeu și libertatea umană. Dumnezeu știe dinainte cum va reacționa Faraon la semnele și minunile sale, însă îi permite să-și împietrească inima din proprie voință în primele etape. Intervenția divină nu are loc imediat, ci după ce Faraon persistă în refuzul său. Aceasta sugerează că preștiința lui Dumnezeu nu anulează libertatea omului de a alege, ci lucrează împreună cu aceasta. Faraon a avut ocazia să-și deschidă inima și să asculte de Moise, dar a ales, în repetate rânduri, să refuze. Abia după ce Faraon a dovedit o împietrire continuă și deliberată,
Dumnezeu a intervenit pentru a-și îndeplini planul de eliberare a poporului Israel. Această succesiune de evenimente susține ideea că predestinarea, așa cum o înțelegem din acest text, nu înseamnă că Dumnezeu impune de la început anumite alegeri asupra oamenilor, ci că El confirmă și folosește alegerile libere ale acestora pentru a-și manifesta voința divină. Concluzie. În concluzie, relatarea împietririi inimii lui Faraon în cartea Exodului ne oferă o imagine complexă a interacțiunii dintre voința umană și suveranitatea divină. La început, Faraon își împietrește inima de bunăvoie, refuzând în mod repetat să asculte de cererile lui Moise. Abia mai târziu, Dumnezeu intervine în mod activ și îi împietrește inima, după ce Faraon a ales în mod repetat să se împotrivească. Această dinamică sugerează că preștiința lui Dumnezeu nu anulează libertatea umană, ci confirmă și întărește alegerile făcute de oameni pentru a-și împlini planul. Această lecție profundă ne arată cum libertatea omului și suveranitatea lui Dumnezeu pot coexista într-un mod misterios și plin de sens în planul divin. Multă pace!